Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. Vreau să văd ce schimbări urmează să se petreacă în viața ta. Și avem numărul 1, cristalul mov, numărul 2, cristalul albastru, numărul 3, cristalul argintiu. O să te rog să alegi intuitiv, poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru bani și carieră, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, așa procedezi. Le poți asculta și pe toate cele 3 și apoi să-mi lași un comentariu ce variantă ți s-a potrivit cel mai bine. Să începem. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales cristalul mov. Haideți să vedem ce urmează în viața voastră, ce mesaje are tarotul să-ți transmită în acest moment. Să vedem. În primul rând, în momentul de față, văd că tu studiezi foarte intens o situație. Încerci să vezi toate detaliile acelei persoane, încerci să vezi toate soluțiile necesare pentru a ieși din acea problemă. În egală măsură, văd aici foarte clar faptul că cei mai mulți dintre voi treceți printr-o perioadă de studiu, treceți printr-o perioadă de analiză. Poate chiar aveți, știu eu, un examen, unii dintre voi, alții poate chiar sunteți persoane foarte studioase, persoane care vor să cunoască cât mai multe lucruri. Văd aici o puternică legătură cu o persoană mai tânără. Studiezi viața, analizezi problema respectivă. Hai să vedem. Să știi că ești într-o perioadă foarte bună pentru a studia sau pentru a învăța lucruri noi. Vezi că informația pe care tu o vei găsi foarte rapid din momentul în care vizionezi acest videoclip, uite, vei găsi o soluție, vei găsi o idee nouă, da? Vei găsi o regulă nouă după care să acționezi. Uite, te ajută să-ți schimbi destinul, te ajută să mergi pe drumul tău. Poate unii chiar sunteți într-o perioadă în care vreți să vedeți exact ce este cu relația în care vă aflați. Poate vrei să vezi exact care este drumul tău în viață și văd că în momentul de față tu cauți tot felul de răspunsuri și îți spun clar aici că foarte rapid vei găsi aceste răspunsuri. Văd o puternică legătură cu următoarele semne zodiacale: Taur, Leu, Scorpion și Vărsător. Foarte interesant. Wow! Din nou, zodia Taur. Vezi că această soluție pentru tine vine din planul divin. Soluția o poți găsi cu multă rugăciune, dar cu multă meditație, dar atenție, este foarte important aici să cauți și tu răspunsuri, să studiezi și tu problema respectivă, să încerci să discuți cu acea persoană. Da? Nu este suficient doar să-ți dorești aici. E clar, e nevoie să și acționezi. Hai să vedem. Următoarea carte, 5 de bâte. Se pare că unii dintre voi e posibil să opuneți rezistență la această schimbare, însă mai văd aici și faptul că în următoarea perioadă vei avea ori un concurs, ori vei avea o situație în care vei simți acea senzație de concurență, de gelozie pentru unii dintre voi. Simt aici foarte puternic faptul că unii, poate chiar acum, studiați acea persoană, studiați acea problemă care vă nemulțumește și în momentul în care găsiți acel răspuns, văd că vă avântați în luptă. Dar e o luptă pozitivă, nu e ceva negativ. Pentru unii văd aici clar o relație de triunghi amoros, da? O relație de triunghi amoros sau în unele cazuri văd aici că tu găsești o soluție la o problemă și
în următoarea perioadă vei încerca să discuți cu acea persoană sau vei încerca să pui problema într-un anumit mod. E ceva, uite, legat de o vacanță împreună, ceva legat de o petrecere, de o căsătorie și așa mai departe. Hai să vedem următoarea carte pentru tine, care este Arcana Majoră Luna, o legătură cu zodia Rac sau cu zodia Scorpion. Clar aici pentru unii dintre voi că această discuție, această confruntare va avea loc la o vreme de seară, da, foarte clar. Și mai văd aici faptul că în următoarea perioadă va fi nevoie să faci o alegere importantă, dar atenție, este foarte important să-ți asculți intuiția aici. Și ai o femeie care te poate ajuta foarte mult. Din nou zodia Taur, dar și zodia Balanță. Foarte frumos. Mai văd aici o relație ascunsă sau tot felul de întâlniri care au loc la o vreme de seară. Foarte interesant. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea vă invit cu drag și la o altă citire dacă vreți să mai vizionați la un alt număr, iar cei care doriți vă aștept cu drag la Tarot pe Zodii, pe celălalt canal de YouTube. Aveți link în primul comentariu lăsat de mine. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă. Continuăm. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales cristalul albastru. Haideți să vedem ce mesaje avem pentru voi de această dată. Ce schimbări urmează în viața ta, ce mesaje are tarotul să-ți transmită în acest moment. Vreau să văd care sunt mesajele pentru tine. Vreau să sară singură prima carte, așa simt. Wow! Prima carte pentru tine, Arcana Majoră Moartea, care vorbește despre o legătură cu zodia Scorpion. E clar aici faptul că tu în momentul de față treci printr-o perioadă de transformări absolut profunde. Această carte în egală măsură, să știi că mai vorbește și despre o perioadă în care se întâmplă multe lucruri în viața ta, o perioadă în care nu prea poți să controlezi lucrurile care se închid. Și aici este foarte important să-ți asculți intuiția, este foarte important să nu ții de acele lucruri care trebuie închise în viața ta. Asta e foarte, foarte important aici. Roata destinului. E clar că dacă tu simți aceste schimbări, simți că nu poți să mai controlezi lucrurile, simți că totul este extrem de profund, extrem de intens în jurul tău, în relații, în zona profesională sau în general în viața ta, uite, la baza pachetului avem Arcana Majoră, Roata Destinului, care vorbește foarte clar despre schimbări, despre faptul că lucrurile au stagnat în viața ta, despre faptul că până acum nu ai fost pe drumul tău. De acum încolo ai ocazia ca lucrurile să înceapă să funcționeze într-o anumită direcție. Roata Destinului vorbește și despre acel moment în care lucrurile încep să se miște. Da? Hai să vedem următoarea carte pentru tine, următorul mesaj, ce urmează după această schimbare, ce urmează după această transformare pentru tine. Justiția, o arcană majoră din nou care vorbește despre o legătură cu zodia Balanță. Foarte frumos acest aspect, mai mult decât atât, vezi că ți se face dreptate divină, se clarifică o anumită situație în următoarea perioadă, foarte rapid din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. Justiția îmi spune mie că unii rezolvați foarte rapid. În acest context mă refer ceva legat de acte, hârtii și documente. E vorba de a închide o situație, e vorba de a ieși
dintr-o poveste mai puțin plăcută. În sfârșit, ți se clarifică mintea. Asta este foarte important. Uite, turnul și cu 6 de bâte. E clar că tu ești foarte victorios din această poveste, din această închidere, din această transformare. Așa cum îți spuneam, probabil nu erai pe drumul tău, ori nu erai cu persoana potrivită, ori nu ești în locul potrivit. Și în sfârșit aici ai ocazia. Da? Devii mult mai cunoscut, devii mult mai victorios. Văd aici o bucurie foarte mare. Unii chiar auziți de o concediere sau auziți de o persoană care are niște probleme, dar poate e vorba de o persoană care v-a făcut rău sau o persoană care nu a avut intenții bune, pentru că, uite, pentru tine să știi că urmează o perioadă în care vei fi foarte bucuros, foarte mulțumit, foarte împlinit. 9 de cupe vorbește de o bucurie imensă, vorbește despre faptul că tu vei simți faptul că vei avea tot ceea ce îți vei dori. Uite, 7 de cupe, vei avea impresia că plutești, pur și simplu. Dacă e vorba de o relație, aici văd că lucrurile vor funcționa foarte bine din acest punct de vedere. Se clarifică o poveste. Ultima carte pentru tine este 9 de bâte. E posibil ca la un moment dat să-ți fie puțin teamă și să pur și simplu să nu-ți vină să crezi că te afli în această poziție. Vezi că această bucurie vine la pachet și cu o oarecare oboseală, o oarecare teamă pe care e posibil să o simți, iar la bază avem eremitul, o legătură cu zodia Fecioară, văd aici, sau mai văd faptul că tu, în urma acestor experiențe, vei avea o înțelepciune foarte mare, vei deveni o persoană foarte înțeleaptă, o persoană care, uite, știe cum anume să se bucure de victorie, știe cum anume să se bucure de viață. Chiar îmi place, da, ceea ce văd aici. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea vă invit cu drag la un alt număr, dacă vreți să mai vizionați, sau la o altă citire. Iar pentru cei care doriți tarot pe zodii, vă invit cu drag pe celălalt canal de YouTube. Am lăsat un link în primul comentariu pentru cei care sunteți interesați. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă. Continuăm. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales cristalul argintiu. Haideți să vedem ce mesaje avem aici pentru voi. Ce urmează în viața ta? Ce schimbări urmează? Ce trebuie să știi? Să vedem ce îți transmite tarotul. Vreau să văd. Wow! Văd că în momentul de față te afli într-o perioadă de pauză, poate chiar stai și analizezi o situație din mai multe puncte de vedere, pentru că e clar aici că vrei să lași ceva în urmă, vrei să închizi ceva anume. Văd că pentru unii dintre voi sunteți într-o perioadă în care meditați foarte mult, o perioadă în care vă rugați foarte mult. Unii poate sunteți în concediu sau poate vreți să plecați undeva pentru a vă regăsi pe voi. Poate pur și simplu e vorba de a sta singuri, da? A sta singuri, a vă ruga și a încerca să găsiți o soluție. În unele cazuri văd aici că e vorba de o pauză într-o relație. E o perioadă puțin ciudată pentru unii dintre voi. Încercați să vedeți care este cea mai bună soluție pentru a ieși din această perioadă de stagnare. Și văd că foarte rapid, din momentul în care vizionezi acest videoclip, tu pleci undeva, pleci pentru a căuta ceva anume, pentru a-ți găsi iubirea, pentru a-ți găsi liniștea. De asemenea, văd că în următoarea perioadă urmează să abandonezi un anumit lucru pe care tu îl faci, da? Sau vrei să abandonezi o persoană. E vorba de
un lucru care nu te mai împlinește, da? Uite, la bază avem Marele Preot care vorbește despre o legătură cu zodia Taur, dar tot Marele Preot aici îți spune foarte clar faptul că parcă mergi pentru a-ți căuta sufletul pereche, mergi să găsești adevărul, adevărul tău, adevărul ultim dumnezeiesc, mergi să cauți îndrumarea, da? Uite, dacă ești femeie, vezi că urmează o perioadă în viața ta în care ți se cere să nu mai stai în umbră, ți se cere să te aranjezi, ți se cere să îți vezi foarte mult prioritățile, să dai dovadă de iubire, de pace, de înțelepciune, să apreciezi tot ceea ce ai în jurul tău. Iar dacă te pregătești să pleci undeva anume, să știi că acolo vei avea niște experiențe absolut divine, experiențe care te vor ajuta să crești, să înflorești dintr-un anumit punct de vedere. Ești foarte mult pus pe gânduri pentru că ți-ai dorit foarte mult să pleci dintr-o situație sau să abandonezi un anumit lucru. Wow! S-au mai întors două cărți, Regele de Spade, o să încep cu el, pentru că simt aici că are un mesaj foarte puternic să-ți transmită. Aici văd o puternică legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Această carte vorbește despre organizare, despre claritate, despre o persoană foarte ordonată, cineva care își face niște strategii, niște planuri foarte bine puse la punct. Unii e posibil să aveți o legătură cu o persoană care lucrează cu mintea, da? Poate chiar mergi la o persoană care se ocupă, să spun așa, nu știu, ori cu studiul, ori este o persoană care nu lucrează fizic, este o persoană care poruncește, o persoană a căror idei sunt apreciate, poate să fie o persoană intelectuală aici și văd o puternică legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate aici văd o puternică legătură cu o persoană cu uniformă, da? Se clarifică ceva în viața ta, să știi. Unii poate chiar vă gândiți serios să mergeți să faceți un curs sau dacă e vorba de o relație, e clar aici că ori urmează o perioadă de pauză, ori urmează o perioadă în care se clarifică foarte mult lucrurile între voi, foarte mult. Iar ultima carte este 3 de monede, care vorbește aici despre un posibil triunghi amoros, dar vorbește și despre ideea aceasta că parcă urmează să cunoști niște persoane care cumva sunt foarte apropiate de gândirea ta, sunt persoane care îți seamănă foarte mult, dar e un grup mai mic de oameni. Vei învăța lucruri noi, vei medita, da? Vei fi mult mai aproape de tine. În alte cazuri văd aici un examen pentru unii sau un lucru important. La baza pachetului este roata destinului care vorbește despre o legătură cu următoarele zodii: Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Roata destinului vine și îți spune că această persoană sau această instituție sau această organizare pe care tu vrei să o faci, să știi că te ajută și îți schimbă viața. Da? Îți schimbă viața, așa cum îți spuneam, urmează să înveți niște lucruri noi, indiferent de vârsta pe care o ai, indiferent de domeniul în care tu activezi. Urmează să înveți niște lucruri care să știi că îți vor schimba viața radical. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea vă invit cu drag la încă un alt număr dacă vreți să mai vizionați. Vă invit cu drag la o altă citire sau pentru cei care doriți, vă aștept la Tarot pe Zodii pe celălalt canal de YouTube. Am lăsat un link în primul comentariu postat de mine. Dați click acolo și mergeți direct pe canal, este absolut gratuit. Vă îmbrățișez încă o dată și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.
Dragilor, acestea au fost previziunile pentru toată lumea. Vă mulțumesc încă o dată pentru atenție. Vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă și să ne revedem cu drag la o altă citire.